Bună din nou și bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi vreau să vă arăt produsele terminate care le-am strâns în ultima perioadă pentru că sunt câteva. Vreau să le arunc și nu are rost să stau să strâng o mie ca să fac un clip. Așa că nu am umplut această pungă, nu vă speriați, nu o să fie un clip exagerat de lung. Pur și simplu sunt lucruri basic, sunt lucruri care le folosesc zi de zi și am luat toate lucrurile care au fost determinate și am zis le folosesc, trebuie să le folosesc și trebuie să le arunc, pentru că nu are rost să țin chestii gen, știi, un ambalaj așa cu determinate baie. Să începem, că nu vreau să mă lungesc. Am terminat acest gel de duș care am primit într-un swap de la Oriflame. Este cu migdale, cu lapte de migdale, miroase superb și e un gel cremos și mi-a plăcut foarte mult. Alt gel de duș care mi-a plăcut enorm de mult și am să-l recumpăr a fost acesta de la Naturalium, un gel de duș cu mango. E un gel de duș cremos, e un gel de duș care miroase extraordinar și mirosul persistă în piele. E super, super, super. Sunt cam scumpicele lucrurile de la Naturalium, dar merită, cred că își merită banii. Am terminat acest șampon de la Cosmetic Plant, care l-am primit într-un swap. Este cu nuc și urzică. Nu a fost ceva care mi s-a potrivit, a fost un șampon normal. Un șampon normal, nu ar fi șamponul pe care eu l-aș cumpăra. Alt produs care atunci când l-am cumpărat am crezut că a fost, că va fi wow, dar nu e așa. Nu a fost așa, este acest gel de duș de la Yves Rocher, gel de duș cu crefuit. Miroase foarte bine, știți că pe mine mă încântă greful. Dar, după ce te speli și îți rămâne pe piele mirosul, e un miros așa, sincer, pentru mine, un miros a nespălat. E un miros ciudat, practic nu l-aș mai recupera. Chiar ultimul, deja când era pe jumătate, l-am pus în flaconul de la săpun lichid, pentru că nu mai am să mă spăl cu el pe corp, deci chiar nu-l suportam deloc. Apoi, am terminat și acest șampon. Bine, nu l-am folosit decât eu. A folosit și mama, cred, când a fost la mine. De la Weldon Cosmetics, cu floare de lotus. Nu am o părere wow despre el. Este un șampon normal, nu mă încarcă părul, nici nu mirosucă. A fost ok. Apoi, am terminat altă sfântă apă micelară de la Garnier. Acum am cea verde pe care o folosesc. Mi-e mai puțin, dar nu cred că pe un dischet o să-l pun. O să mai folosesc ce este aici așa atât e. La ordinea zilei să am eu apă micelară în casă. Apoi am terminat două spume de genul de baie. Un ambalaj de Crăciun de la Avon. Așa și așa. Eu le mai folosesc și pe post de săpun lichid. Sau să mai spăl câte o șosetuță ceva. Deoarece nu le folosesc strict pentru spumă de baie, nu. Le folosesc, le dau și alte utilități, dacă nu ar sta 3 ani de zile până la expirarea la mine de baie, la cât de des fac eu baie, că n-am timp. Am mai terminat această pastă de dinți Colgate Max Fresh. Ne-am dat și noi pe schimbatul pastelor de dinți. Am să arunc această mască de la Farmec Argan Plus cu ulei de măsline. Am primit-o într-un swap. Aceasta este masca, am primit-o într-un swap și nu mi se potrivește. Îmi lasă părul prea uscat, prea ciudat, deci mi-e frică să-mi trec peria prin păr după ce folosesc această mască. Am avut mască șampon, șamponul l-a folosit cu cuc, vai, dar masca nu am cum să o termin, deci trebuie să o arunc. Alt produs pe care l-arunc și îmi pare rău, dar cam așa ceva cu acest produs, este acest balsam de păr de la Dolores Promesa. S-am primit șampon și balsam de păr de la ei. Nu e că nu e bun. Stați așa că nu vreau să mă înțelegeți greșit. Este un balsam de păr ok. Este un balsam de păr care folosit în cantitatea minimă. Deci trebuie să folosești o cantitate destul de mică ca să nu-ți încarce părul. Este ok. Dar felul ăsta de a pulveriza pe păr, scuzați-mă, pentru cei care ați fabricat, nu iese nimic.
sau dacă este, este prea mult. Și nu, deci chiar nu este deloc, nu este deloc interesantă chestia asta și nu ajută la nimic. Este prea mult produs pe păr atunci când folosim pompița asta și sincer nu, nu poți să folosești atât de mult produs pentru că îți lasă părul nașpa, îți lasă părul uleos, deci părul trebuie să speli a doua zi cel târziu dacă îți pui tot produsul care ți iese la o singură aplicare. Și mirosul este un miros care eu sincer nu suport. Mai ales acum că sunt infecționată, nu pot să mă prietenesc cu acest miros și mi fac vânt. Sorry, dar îl arunc. Asta este. Alt produs care îl arunc este această mască Hair Protox. Nu, este un balsam de păr, este o mască de la Kalos. Dacă îl cunoașteți și aveți altă părere despre el, ok, dar și mie și mamei mele îmi lasă părul sârmă. E o senzație foarte nașpa și nu mai cu două perioade, zi am să știu ce mai face în părțile astea și gata. Alt produs pe care l-arunc, îmi pare rău, dar în acest clip am să arunc o grămadă de produse. Este acest balsam de păr. Nu e pentru că nu ar fi bun, nu știu cum e. L-am primit într-un swap, este de la Inoa, sunt produse naturale și chestii de genul. L-am primit într-un swap, dar nu pot să-l folosesc pentru că are scorțișoară. Eu sunt foarte și extrem de regică la scorțișoară. Am probat un ulei sau ceva gen, asta e vins din scorțișoară, are foarte puțină scorțișoară și tot am fost puțin pe față și nu pot să-l folosesc. L-a folosit presupun cu mama și am avut timp să fie o prietenă care stă la mine și l-a folosit și el, nu s-a folosit de el. Dar cât rămâne am să-l arunc, pentru că dacă nu, asta la mine mai e poate rătată și nimeni nu se va gândi de el. Deci cu scorțișoară și cu portocală. Ultimele două produse pe care le fac este acest gel de duș care l-am cumpărat din Anglia. Este chiar foarte drăguț. L-am cumpărat mai mult pentru dispozitivul ăsta de agățat, chiar dacă n-am avut unde să-l agăț. Chiar nu am folosit dispozitivul ăsta, miroase foarte bine, este chiar un gel de duș foarte ok. Era la o liră, ceva de genul. Și mai arunc acest, bine, acest ambalaj de la acest gel de duș de la Avène pentru sensibilă, mi-a plăcut mult, nu are miros, tratează, se comportă foarte bine cu pielea și cel mai sigur că am să mai repet acest gel de duș pentru că mi-a plăcut, a fost un ambalaj destul de mic acesta, pentru că sunt și la borcane mari și cam atât. Acesta a fost clipul de astăzi. Nu sunt multe produse terminate, cum spuneam, dar vreau să le arunc și dacă nu fac acum clipul, poate peste o săptămână, nici atât nu o să-l fac și stau aici lucrurile și prin praful la mine în casă. Cam atât. V-am pupat și ne revedem pentru următorul videoclip.